Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip de pe acest canal. Înainte ce v-aș ruga să apăsați butonul de like, butonul de subscribe, să activați clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când postez un videoclip nou. Astăzi o să fac exchange-ul lui Ederson de 112 de UCL pentru că am multe carduri untradable și n-ai rost să le țin. Și o să colectez jucătorul pe care toți putem să-l facem gratis, adică să luăm astăzi. De la Mystery Science este vorba de Donovan, dacă nu știați. S-au mai făcut mai multe speculații, deci da, Donovan este cardul de 111 care îl luăm. Da, și după că trebuie bunicile, dar nu prea va sta în echipa mea. Bine, o să-l pun acum să-l testez acolo să văd cum e cât de cât. Și na, oricum, deci și pentru și o să mai schimb jucători, având, dar nu o să-i cumpăr acum aia care vreau pentru echipa mea, o să-i bag carduri ca mea de 108, de 109 acolo, să fie, chiar dacă o să mai pierd puncte transfer, am destule, deci nu mă afectează chiar și de tare. Dar cu de începe v-aș ruga să apăsați butonul de like, dacă vă videoclipurile mele și să activați clopoțelul pentru a trimite YouTube notificări când postez un videoclip. Am făcut din nou quest-urile, le colectez acum repede. Și mi se pare că am făcut și ăla de la ligă. Știți că e acolo ultimul quest de la ligă în care trebuie să câștigi vreo 100 de meciuri, ceva de genul cu liga, 100 de turnamente și îți dă o grămadă de puncte acolo, deci na. Cu liga unde față liga asta în care sunt eu am vreo 8 turnamente câștigate la rând și văd că și asta cam o să câștigăm. Deci na, ligă super bună în care am intrat. Deci na, Hall of Legend aici mai am foarte puțin și le iau pe Cafu. Ăsta va fi un episod, dar aș vrea să strâng să iau și pe R9, să iau și pe Cafu și pe R9 în același timp. Ar fi frumos, dar îmi trebuie 1305 de puncte. I-am vreo 1064, bine că n-am mai jucat acolo, trebuie să fac și quest-urile alea săptămânale. Am de făcut 1, 150, da. După cum am făcut și quest acesta să câștig 100 de turnamente cu liga. S-au strâns și primesc 5000 de League Points, am undeva la 6065. Și văd că am primit și logo ăsta foarte fain. League logo, nu e rău. Și a dispărut de acolo. Și de punctele astea de la ligă, cred că o să cumpăr eu numai skill boost-uri. Sincer, adică resurse, dar la league de aici. Cred că se merită să cumperi cel mai mult skill boost-uri, dar nu de aici. Poți să cumperi și rank transferuri, dar cum am zis, e nelimitat, o să cumpăr skill boost-uri, dar nu acum. Deci prima dată hai să mergem să luăm pe Donovan, care știți toată lumea l-avem gratis. După ce o să luăm, o să se restreze și o să apară aici altă ăsta peste 3 zile. Și o să apară, o să-l putem lua alt jucător de 111 sau poate chiar mai mare. Deci hai să dăm colegul Donovan. Avem și pack, avem și animație la el. Ia să vedem, animația normal de walkout. American, CF, LL Galaxy și îl avem pe Donovan Prime Hero, foarte frumos. Văd că e 120 de milioane, bine, cardul fiind untradable. Oricum și dacă era tradable nu aveai cum să-l vinzi pentru că tot se punea pe market și chiar așa. S-a făcut și aici un milestone la playerul de 114 și na, văd că am mai făcut și pe la pescă decât 150 de mii și a apărut și noul PES Hall of Legend. Uitați-l aici cu Sanchez de 114 la final și cu Saul de 110 CM. Sincer, cardul acesta, da, și văd că e tradable cardul, deci e tradable, costă foarte mult. Deci nu știu dacă să zic să merită PES-ul sau nu, dar na. Ok, hai să ne duci pe market să colectez și ultimul, îl colectez și pe acesta. Mă întrebați de ce l-am cumpărat pentru exchange-ul cu Ederson, deci mă costă undeva la 100, nu la vreo 22 de milioane exchange-ul ăla, deci na. Dar acum hai să transfer eu câteva rank-uri pe aici. Și de la Danilo o să-i dau rank lui Zimchenko, o să-l bat pe poziția lui acolo. 76 de puncte. Da, să zic o să pierd destul de multe puncte. Mai trebuie să scap și de Lampard și Gundogan, pentru că am nevoie să-i bat la exchange, o să vedeți imediat. O să-i dau lui... Să nu mă încurc lui ăsta, lui Simons. Să fie acolo. Cum am zis, astea o să pierd vreo, zicem,
vreo 3-4 mii de puncte, dar asta e. Oricum am foarte multe și nu cred că va fi probleme dacă eu o să mai cumpăr de la ligă. O să-i dau și lui celălalt CM de 108, dar nu-l văd acum. Uitați la acesta 107. Hai să transferăm și lui repede. Am nevoie de Gundogan și Lampard la exchange. Și ar mai fi Casillas, că am nevoie să-l bag și pe Casillas. O să-i dau rank cu... stat așa. Uite, o să-i dau rank cu chiar lui Donovan pentru că am nevoie. Hai să-i dăm rank lui Donovan. O să-l băgăm și în echipă și îl creștem la 116. Foarte frumos, o să-i băg așa. Și cam astea au fost. Acum trebuie să-i schimbăm repede din lot. Hai să nu stau prea mult. Ceșni. Așa. Schimbăm și pe Lampard și pe Gundogan. Și o să-mi schimb și formația ca să fie mai bine. Să nu acesta. Stat așa. OVR. O să bag pe Bernardo aici. Și cred că i-am scos pe cei, da. Și mai trebuie să-i mi se pare și din celelalte echipe. Mai trebuie să-i scos și pe ei. Pentru că am nevoie de... Pentru că nu poți, știți, dacă îi aveți orice line-up nu merge să-i bagi la exchange. Deci na. Cred că i-am scos pe toți de aici, da. Am la Manchester City, sigur am pe aici, da, uite, Gundogan. Așa și altceva nu mai am. Și m-am la aici. Să scot repede. Așa. Și pe Lampard. Foarte frumos. Și Danilo, da. Și rank, și să văd dacă o să mai am rank 25. Să mai dau și lui Ederson. Deci da. Și m-am gândit să-l fac, știți că în episodul trecut mi-a picat aici Ederson de 112, l-am vândut cu 217 milioane. Și se merită, zic eu, să fac exchange-ul ăsta. Uitați-l. Pentru că fac 30 de milioane. Deci prima dată îmi trebuie 2 jucători de 108 plus. Alaba și Cordoba. Foarte frumos. 108 defending, să-ți precizez. 2 jucători de 109 plus brazilieni. Care este Joelinton și Danilo. Dar nu știu de ce nu pot să-l bag pe Danilo. Cred că am uitat să-l scot de undeva. Dar nu știu de unde. Chiar din echipa principală. Ok. Așa, deci... și de-aia l-am cumpărat acolo pe Joelinton de 109. Deci cam exchange-ul ăsta îmi costă 22 de milioane și Bacaru întrebe care n-am ce face cu ele. Ok, Danilo întrebe 2 de 110 din Premier League, adică Gundogan și Lampard, și un jucător de 111 care o să-l bag pe Casillas, pentru că dacă mă gândeam să-l bag pe ăsta, mă gândeam să-l bag pe... cine să zic? Mă gândeam să-l bag pe Bernardo, dar nu, pentru că o să am nevoie de Casillas. Adică, nu o să mai am nevoie de Casillas, pentru că, na, o să fie ăsta Ederson și Casillas chiar n-aș avea ce face, pentru că e card untradable. Deci cam asta e chestia. Sper că am scos acum toate line-up-urile. Da, și hai să mergem acum să băgăm și pe el. Perfect. Și Casillas. Cam astea sunt exchange-urile. Cam toate cardurile untradable în afară de Joelinton 22 de milioane. Hai să dăm exchange și îl facem și pe Ederson de 112. Foarte frumos. Doar cu 22 de milioane. 1,88, 86 kg. Un super portar, după părerea mea. Și acum mergem să-l băgăm în echipa noastră. Aici la My Team. Dar o să schimb și formația totodată. Cred că o să mă duc pe un 4-2-2-2. Să fie acolo un Kunku. Ok. Aici o să fie ăștia doi. Îl băgăm și pe Donovan. Dăm după OVR. 216. Aici o să-l băgăm pe Ederson. Foarte frumos. Așa și... Da, cam asta și acum hai să transferăm și un rank 25 lui Ederson să fie acolo. O să-i dau de la Hagi, am văzut acolo pe Hagi.
Da, o să-i dau de la Hagi. O să-i transferăm cu lui Ederson și îl ducem la 117 și pe Ederson cresc cu o grămadă de atribute. Așa, ia să vedem. 195 reflexe, 190, 189 diving, 185 positioning, dar ce important care reflexe. Cel mai bun skill pentru portari. 61-88 față de Casillas. Și Donovan are 157 pe space, e bun. Are target man, șutul bun și dribbling-ul acolo, deci na. Chiar e o carte destul de bună și eu cred că o să-l bag aici în locul lui Pere, o să pun așa, să văd ce picior de bază are dreptul, deci o să bag partea mai dreaptă aici. Așa, și haideți că revin cu meci de vers atac, să-l testăm și pe Donovan și să vedem cum se descurcă și Ederson acolo. Haideți că am revenit și cu meciul de vers atac, să vedem cum se descurcă Donovan. Știți că l-am pus pe poziția de striker și l-am pus pe Pele pe CAM și din cauza asta ne-a scăzut un overall. Dar hai să vedem ce putem face. Sper să apară destul de mult Donovan, văd că începem aici cu Haaland. Ia să vedem, mă duc, un dribbling, n-am mers, dar în Kunku, offside acolo. Ia să vedem, lovitură liberă cu Pele, ok, gol, 1-0. Îl avem aici, uitați, cred că este Donovan. Ia să vedem primul șut cu stângul, care nu e piciorul de bază la gol, nu este rău. Ia să vedem cu Donovan, știe să dribleze. Văd că nu prea e așa viteză, dar se întoarce bine și văd că și șutează, adică știe să șuteze, nu-i rău. Ia să vedem ce în Kunku, foarte frumos, 4-1. Hai să-i pasăm lui Donovan și cam șut din prima și marcăm. Văd că s-a și deconectat oponentul nostru. Ia să vedem, un Kunku foarte frumos face 6-2. Hai să-i dăm lui Haaland și cam un șut de aici cu dreptul, aproape, nu scoate portarul. Donovan, ia să vedem, văd că are și braziliana, nu trebuie să o fac acolo. Văd că e destul de scund așa, adică nu am care, dar nu cred că are foarte multe înălțime. Dar e un car bunic în lance, zice, bine, e gratis, adică na, fără să facem nimic, adică nu gratis, nu știu cum e ca foot, de exemplu, care trebuie să jucăm nu știu câte meciuri, să așa, adică e gratis doar să-l iei, atâta. Ia să vedem aici, încercăm și un fines. Văd că și finesul le dă bine, deci na, deci oricum, cum îl văd așa, nu pare viteză, deci e mai mult un CAM, nu pot să pun neapărat pe striker, dar de șutat, cu finez dă bine, n-am ce zice. Bă, mulțumit. Ederson văd că și-a făcut treaba acolo, bine, s-a și reconectat adversarul nostru destul de devreme. Deci nu știu ce mai lasă time-up-ul ăsta pentru ce, habar n-am. 10-2. Mai am puncte. Și o să pucești pe FIFA Champion când îmi fac și echipa. Deci, pe market, pe episodul următor poate să mai vând și pe ăștia și să colectăm bănuții. Și încem ușor pe 2 miliarde, dar o să-i cheltuiesc în echipa mea. Și deocamdată asta este să pun apoi pe Donovan pe partea asta. Cred că îl pun eu aici în locul lui Kunku, să fie așa. Deci cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un de like, să scrieți în comentarii dacă l-ați luat pe Donovan și dacă l-ați jucat cu el, ce părere aveți. Și noi o să revenim data viitoare. Pa, pa!